Salut, eu sunt Dani și aș vrea să vă arăt două trucuri foarte simple cu cărți. După cum vedeți, am niște cărți cumpărate și o să vă explic. Două trucuri foarte simple și o să vi le explic care puteți să le faceți. Primul truc, hai să batem un pic cărțile. Să vedeți. Hai să luăm o carte. Da? Uitați-vă bine la cartea asta. Nu trebuie să o văd. Este un... Asta e, da? Aia e cartea. Stați un pic ca să văd și eu, este un nou. Da? Un nou. Așa. O punem prima. Un nou de inimă roșie era. Și o băgăm ultimul. Cum vedeți aici. Așa. Și facem o dată așa. Și asta e cartea dumneavoastră. Nou de inimă roșie. E un truc foarte simplu care puteți să-l faceți. Acum hai să trecem la explicația trucului. Cum am făcut eu? Dumneavoastră credeți că eu am luat o carte, dar de fapt am luat două cărți. Le-am făcut așa, ca să nu se vadă. Am pus o cărți, de exemplu, ăsta este un 4 de rom. Și 4 de rom vine al doilea. Și prima carte este un 9 de inimă roșie. Puneți primul și dumneavoastră spuneți, ori îl bag pe aici și îl băgăm ultimul. Unde vreți, îi spuneți spectatorului. Unde vreți, ultimul, la mijloc, unde vreți dumneavoastră. Și îți desenezi ultimul. Și faceți așa, un gest magic și asta e cartea dumneavoastră. Un truc foarte simplu, zic eu. Așa cred eu. Nu știu ce credeți dumneavoastră. Acum, hai să o luăm așa, un nas. Dacă aveam un nas. Fiți față. Pus pachet. Bă, scuzați-mă, atât de așa. Așa. Vedeți asta? Aici am o carte. Am o carte, da? Care este 9. 9 de inimă roșie. Și am asul. Asul de inimă neagră. Ce fac acum? Aș vrea să fac asul cu... Aș vrea să fac asul cu imaginea așa. Cu imaginea asta. Hai să vedem dacă reușim. Și dacă... Și doresc să vă... Și vreau să vă impresionez. Încă cartea. Facem o dată așa. Să vedem dacă mi-a ieșit. În cartea aici. Vreau să vă impresionez. Deci, practic, vedeți? Și a mers. Hai să vă explic și trucul acesta. Este un truc foarte simplu. Zic eu, e cel mai simplu, un truc banal de simplu. Avem 3 cărți. Fața o puneți așa. Așa cu fața. Mi-a vrea să-i spuneți. Așa. Și îi spuneți. Am aici un nou de inimă roșii. Și asul vine așa pus. Și mi-a vrea să puneți carte. Și automat că cartea este așa. Și un truc banal de simplu. Deci eu am fost Dani, o să mai revin cu magii, cu trucuri. O să vă țin la curent. La revedere!